Ia ca așa se poate și ia ca așa nu se poate. Aici primarul a făcut ca lumea și aici nu a făcut ca lumea. Domn primar, tu ai comisie în situații excepționale în sat. Tu ești președintele comisiei situații excepționale. Noi ne aflăm într-o situație excepțională la moment. Da, da. Deci e o situație de caniculă. Este un agent economic care nu respectă regulamentul de exploatare a bazinului acvatic. Noi avem 54 de hectare care este proprietatea a satului, a primăriei, da? Și dumneavoastră, săptămâna viitoare, luni dimineață, mâini dimineață, convoci comisia situații excepționale, unde inviți inspectoratul ecologic, inspectoratul de poliție, apele Moldovei, unde emiți o decizie prin care se interzice captarea apei din bazinul acvatic de Pieni, accesat al grup, până la clarificarea situației. Din situația fiind că nivelul apei a scăzut, este nemulțumirea oamenilor că nu pot animalele să adapteze aici și asta este unica soluție legală ca neta printr-o dispoziție și o decizie a Comisiei Situații Excepționale, noi să stopăm captarea apei și să-l avertizăm pe domnul Agache că se sistează captarea apei pe perioada atâta timp cât nu ne clarificăm care e volumul de apă captat, care e regulamentul de exploatare a bazinului acvatic, de ce el nu respectat. Eu acum să-ți spun, iată el ce trebuie să facă, domn primar, și tu ai actele astea, o secundă, și tu ai actele astea, stai de lecție că, o secundă, și dumneata ai actele astea, și iată chiar întrebarea îl faci de oameni, dacă tu ai toate dosare, să-mi minte că eu ți-am spus că sunt acte, domn primar, la toate care le-a dat inspecția ecologică, da? Și iată el are, eu îți vă citesc numai planul de acțiune. Ia uitează, el a trimis planul de acțiuni către Inspectoratul Ecologic, coordonat cu șef intermar al Inspectoratului de Medii Sângerii, Viorel Bologan, Victor Bologan. Și aici scrie, obține autorizație, obținut-o în 2021, pe data de 18 iunie, iată exact, e 2 ani de zile când a obținut autorizație. Respectarea mediului și regimului de folosință a apei din bazinul acvatic. Mai departe, întocmirea și completarea registrului de evidență lunară a cantității de apă. E că registrul de apă. Cine l-a văzut registrul de apă? Noi trebuie să vedem, să avem acces. Dacă o scrie cine răspunzător? Răspunzător tot acces al grup. Dar noi avem dreptul ca autoritate publică să verificăm. Respect acest regim de apă. Pe urmă, instalarea utilajelor necesare pentru neadmiterea pătrunderii peștelui în obiectivul de apă în cazul campare. Nu este nimic acolo. Crearea regimului maxim favorabil de umiditate. Așa, plantarea fâșiei forestiere de protecție în zona riverană de protecție pe ambele maluri. De la data 1 iunie 2021 până la 1.04.2023, el trebuie să avem fâșiei forestiere. Avem fâșiei forestiere? Nu. N-avem. Mai departe, efectuarea lucrărilor de curățare, evacuarea nămolului și a vegetației din bazinul acvatic. A făcut el o curățare, ceva? Nimica. Mai departe, amenajarea malurilor și salubrizarea malurilor. Nimic. Nimica. Pe urmă, respectarea prevederii regulamentului tip de exploatare lucrărilor. Deci, regulamentul tip de exploatare scrie că pe timp de caniculă este interzis captarea apei. Și doi, dacă nivelul scade mai jos de 1,50 m, este interzis captarea apei. Deci, dumneata ai aceste acte din 2021, suntem în 2023. Dacă nu vreau să întreb dumneavoastră ca administrator, care a fost acțiunile ca noi să le impunem să respecte exact ce o luat el ca angajament? Ceea ce ține de forestiere, da. Încă anul trecut, o promis primul plăteau, da? O promis. Asta toamnă motivul, care de fel eu vă spun, care ei s-au spus, nu a plantat că nu era favorabil de plantarea a arborilor, era uscășiuni. De atâta nu s-a plantat. Am mult de des, primăvara, uitați-vă, ieși ești poveste. Eu nu pot să, adică să... Păi, dar ei nu au făcut 1 metru de drum 43 de ani. Poate? Ei nu au făcut 1 metru de drum 43 de ani. 43 de ani, 23 de ani lucrează pentru dânsă și 20 au fost colhoz. Și ei nu au făcut 1 metru de drum. 1 metru. Câți ani au pus accesal grup? Au pus și 50.000 în primărie acolo, alocate ceva. Ei nu vreau să plătească drumul de 30 de ani. Dar și atâta mânzală cu dânsă. Și ne poartă pe drum 100 de oameni, 3 ani de zile. Pentru că toate chestiunile astea care au cumpărat cu un sac de grăunț și cu o traiță de mier, tot pământul nostru, arendat până în 2040, iată așa i s-o deprins și așa asmar și niciodată n-a să facă, pentru că imagine, aici e tot format de bunerii noștri și ei nu au făcut un viceu, zice, și el de sac cu bani nu vrea să coboare azi, zice. Întrebarea la mine care este? Întrebarea că el a ajuns, dar și aici este călărească. Pentru că așa s-a deprins. Nu pe dânsul, numai pe domnul primar, dar pe tot sat. Pe tot sat. Dar și eu fost deprins. Gările le-o arată în pizda, mă, tot.
Păi nu înjurat. La dânsă? Toate gările le-au arat. Ei nu sunt de prins consulti cu oameni. Eu când m-am născut, ea ca dișia băcată asta, era până la Lisopolos, marginea la Lisopolos, era până în deal drum, până la Bălășești. Am mai tătărat până în gârlă. Acum n-ai o cărare să marg un țânțari. Dați, uitați, ne bătem la timp, dacă ai spus de nu, 30 km, asta, 30 de hectare. 32 de hectare. 32, cine îl plătiți? Că și nu e legal, că nu e asta, ia pământul, e ziul, primarul nu a făcut lucrează. Nici o acțiune de bea, ieri a luat la ședință, procură să duc în instanță judecată. Pentru că dacă eu am văzut ședința aceea, pentru că eu am văzut ședința aceea, dar dacă eu aș fi tras la răspundere, domn primar, tu ai semnat cu dânsul contract. Pe 32 de hectare, ascult un pic, că ai semnat un contract de 32 de hectare. Dar și-ți pierd contractul cu dânsul ăsta adjudicat, mă duc 30 hectare de grâu și împărțim la oameni și nu trebuie să are drumuri. Da să lămurez de ce spui 30. Vă gândiți că eu n-am dorit, dar după legii. Noi n-avem, el trebuie să aibă număr cadastral, numărul ăla, și nu-l avem. Dacă acum să fac măsurările, ca să fac un contract, trebuie să aibă un număr cadastral. Cu părere de rău, până la ziua de azi. Și da. Nu știu cât timp, încă nu le avem. Băi, dar noi nu arată, nu știu dacă n-are niciun document. Asta dar mamă nu-l poți trage, răspund că el arată și o s-a mânat ilegal. Apoi hai și-o întreierat 30 hectare și deja sunt dat la oameni.